Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod de Minecraft Pocket Edition. Suntem aici cu Steve. Și nu, Steve nu este o persoană, mi-am pus skin-ul lui Steve. Așa. Ok. Da, cu armura de diamant pe care ne-am făcut acolo prin hack. Dar nimic. Și chiar să ne băgăm din nou slash game mode 1. Pe bune. Ce să ne altceva? Nu, cred că n-am observat chestia asta. Și acum... Ce vrem să iau? A, da, de ăsta. Și... Nu știu, sincer. Și eu din asta. Unde-i? Unde-s plăcile alea? Hai că iau și eu din asta. Nu, am 60 bani. Toate că nu trebuie atât, dar... Ce să fac? Să punem undeva multă piatră să avem loc să punem. Că vă învăț o chestie. Am văzut-o la Darius. Mi-a părut destul de eficientă. Foarte șmecheră. Așa că voi încerca să fac și eu. Așa, cred că e destul. Așa. Gen, hai să fac așa. Din asta așa. Și hai să ne dăm armura jos. Hop. Ce să spun că ne băgăm cizmele. Să mai așa. Pun pantaloni. Așa. Sau așa. Mă rog. Spun așa. Așa. Și pun din asta. Up. Știu cum să-mi pun urmă. Aici da. Aici da. Aici trebuie să spun așa. Aici trebuie să spun așa. Game mode 0. Așa. Cred că o să meargă. Da? Cât a pus? Da? Și ăsta numere. Aha. Așa trebuie. Așa. Nu trebuie să fac așa. Stați un pic. Game mode 1. Da? Asta vom face experimentul. Din
Parcă așa trebuie să stau ca să pun ăsta, da? Trebuie să-mi dau astea jos de pe mine. Să stai. Așa că... Aha, îi aud pe ăștia venind. Și mai trebuie să pun mine asta. Deci, cred că așa. Așa. Avem asta. Da, mai puțin ca asta. Da, deocamdată ne aducem să dormim pentru că nu ne... A dispărut zombiul să fim pe creativ. Game mode 0. Și așa, și de naiba să supraviețuim. Stai în duce. Game mode. Ia. Așa. Game. Nu stai. Mode 0. Ha? Cât atenție. Vedem un zombie, dăm. Vă pot spune așa? Așa. Acum ne ducem după animale. O luăm seta pe română, pentru că nu prea știu engleză. Plească. Alo. Plească. Plească. Ce curaj, ce drăguțe, ce drăguțe. După mine nu mai am darcul, dar ce drăguț ești. Prost. Ai, ce drăguț ești. Plosc. Mă andă direct. Ce faci, băi? Plosc. Mai mult că ăsta nu moare așa de eficient. Asta e mai puternic al meu. De tot ăsta se teleportează sau ce neva? Oh, anyway. Plosc. Îți va joc de mine, nu? Cred că îți va joc de mine. Drăguțule, ce mic și drăguț ești, Plosc. Dar fii atent, ăștia rezistă mai mult. Imediat fac și eu level 1. Ce mult. Mulțumesc. O să merg mult la... Știți, la level 1. Hai să fac și eu un level 10, 12, 90, 100. Așa. Și acum facem experimentul ăsta din nou. Să mai încerc să fac chestia asta. Să încerc să mai fac chestia asta. Oh, trebuie să fac așa.
Plesc. Așa trebuie să fac. Ia timpul, că știu. Nu știu ce metodă mai are. Să faci asta, un rad de cablu. Ce ai? Dar nu ai roade de cablu, tu nu înțelegi. Și atunci mă deranjează asta în filmare. Dar tu nu înțelegi, pleacă odată. Doamne, ce tâmpite. E greu, că nu mai ia să știi. Tot mai luat experimentul ăsta. Plesc. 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 Devine prea. Hai, frate, odată. Ce naiba? Că mă frică chestia asta. Stai un pic să fac așa. Respect. Hop, hop. Ok, e mai simplu. Hop, hop. Dar nu trebuie. Da. Hadi fac așa. Așa, dude. Așa se face. Cam atât a fost cu acest episod de Minecraft. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acest buton de like. A fost Alexandru și ca de fiecare dată ne vedem data viitoare. Pa, pa!